vineri, vară, cald afară, timp minunat aici împreună cu mine. Noi astăzi, cum că tot primăria face schimbări și tot făcusem într-un, nu știu dacă a văzut cineva din voi, făcusem un mic spotuleț video de cum se face un banner online și alt banner offline. Și am criticat un pic primăria că orașul e inundat de billboard-uri și de toate spațiile astea publicitare care le tot vedem. Văd că e o coincidență probabil, dar de Ștefan cel Mare ați văzut deja că au scos o mare parte din tot ce ține billboard-uri, city box-uri, city light-uri. Și noi ne-am gândit să facem un webinar la temă. Nu știu dacă o să mai fie sau nu o să fie reamplasate sau nu o să fie reamplasate, sau cel puțin logica ne spune că o să, probabil dacă și o să rămână pe undeva, cu siguranță agenții o să mărească prețurile. Și noi ne-am gândit cum ar fi și ce publicitate am face în loc de aceste billboard-uri care le vedem în stradă. Astăzi o să vorbim despre asta, despre 5 alternative a banerelor stradale, dar pentru început aș vrea să facem un pic de networking, tot că suntem atâția cât suntem, buni. Vreau ca fiecare din voi să spună numele și de unde vine, ce funcție are, ca să înțeleg cum discutăm mai departe. Și pentru că tot e un workshop, nu o să fie o lecție în care o să vă dau eu niște instrumente și voi să plecați acasă. Deci o să fie o discuție. Haideți să începem de la dumneavoastră. Mă numesc Răcușinski Alexandru, am 18 ani, sunt student. Ok, mersi. Ce așteptări ai de la acest webinar? De ce ești aici? Că tot ești student, ai 18 ani, știi cum? Să mă aduc informații noi, utile. Ce să faci tu cu această informație? Să pun în mișcare. Bravo, ok, dar faci ceva? Ești în domeniul publicității? De genul ăsta, da, abia încep să mă... Bravo. Bun. Mă numesc Elena, am 17 ani și sunt studentă la Colegiul de Informatică. Super, mă bucur că generația tânără alege să fie aici. Mersi. Bună seara, mă numesc Alexei, sunt manager de achiziții piese auto. Am venit așa informativ să vă cunosc. Am înțeles, ok, bine. Activați într-o companie anume? Sau sunteți freelancer? Aha, am înțeles, doar, ok. Nu combinați. Am înțeles, mersi. Răzvan Grigore, sunt proprietarul putea Vara Chișinău și medic, stomatolog, chirurg maxim deja. Așa, super fain, ok, mersi. Am înțeles. Vreau să vă rog să vorbiți un pic mai tare, cum că nu știți că aici pentru voi puteți să faceți parteneriate sau să vă găsiți careva colegi care ar putea să facă ceva pentru voi sau invers, pentru că tot avem aici freelancer și tineri începători. De asta ascultați-vă și vorbiți un pic mai tare. Dumneavoastră? Da. Ok, bun, mersi. Câte valori publicitare aveți prin oraș? Nu avem valori publicitare, suntem rețelică, nu ne permitem să. Nici îmi pare bine că nu avem de altfel. De ce? Nu-mi plac foarte tare, nu-mi plac valori publicitare prin oraș. Este pentru că partea mea, ghidul de turism de mine, apreciază cumva negativ lucrul ăsta. Și dacă este făcut frumos, de ce nu? Nu prea văd frumos. Din păcate. Ok, bun, mersi. Sper să aflăm cum se face frumos de lumea noastră. Ok, mersi. Salut, mă numesc Ana, Gravacă. Sunt fondator la Mai faci povești, mai scrii povești. Bravo, merge? Ana e o fostă participată la cursul nostru de coaching, și de acolo ne cunoaște. Ok, mă bucur să te rog. Ok, mersi, Ana. Legătura la relații internaționale cu marketingul și cu alternativele a banilor stradale.
Deci, pur informativ vreți să cunoați. Am înțeles, ok. Am introdus permanent aveți ceva idei noi, știți procese în nou domeniu și îmi țineți ceva acolo. Despre publicitatea stradală pe Volga știu că nu vor fi demontate foarte mult în oraș, totuși trebuie să schimbăm primarul. Mai întâi să fie demontată Dacia toată până în Gaul și Ștefan până la... Da, ar trebui să fie demontat. Da, totuși da. o să trăiască publicitatea stradală. Da, cel puțin astăzi inclusiv o să discutăm și de cum să facem mai atractivă publicitatea asta stradală, da? Adică chiar dacă ea o să trăiască, sper cel puțin să nu majoreze prețul și unii să-și permite luxul, dar cel puțin să arate altfel, estetic mai frumos și mai bine, o să trecem azi și niște tips and tricks pentru chestia asta. Mersi! Bună seara, mă numesc Alexandru, sunt din vânzări, am din sectorul industriei alimentare și sunt de utilaj pentru agricultori ecologici și ecologici. Ce companie? Tehnofood. Tehnofood. Am înțeles, nu cunosc, pentru că am și eu experiență în alimentație publică și trebuie că știm, dar probabil ăștia mai mari, MGM, că sunt concurenți, da? Noi mai mult ne specializăm pe băuturi alcoolice, nealcoolice, pentru vinuri, vodka, coniac, vin, mutiliere. În mutiliere, am înțeles, bine, mulțumesc. Bună seara, mă numesc Nicolae, sunt angajat la Filarmonica Națională. Și am zis să vă aflu idei noi, cum am putea să ne promovăm, să facem mai vizibil. Ce faci la Filarmonica? Știm? Tu ce faci la Filarmonica? Nisesc pagina de Facebook a KPL și, iar, încep. Cineva a știut că Filarmonica are pagină de Facebook. Să știți. Să știți. Și acolo este programul Filarmonice, îl replasez din când în când ce program aveți, ce putem Mereu, concert, teme, medii. Super fain. Să trimiți la toți câte un invite, să vedem și noi pagina Filarmonicii. Da, noi de asta facem, iată, când merge. Bine, vreau să știu, după părerea voastră, care ar fi alternativele banerelor stradale? Haideți, tot ce vă vine pe cap, eu să vă Neandre. Da. Leandre și de cineva a spus. Ce? Banerele online. Banerele online, ok. AdWords. Ce anume? AdWords. Google AdWords. Ok. Voi îmi spuneți mai mult chestii de banere online, AdWords, chestii de online. Dacă vorbim de banere stradale, vorbim totuși un pic mai mult de offline, pentru că online-ul e o mare mașinărie aparte și offline-ul, deci vorbim un pic mai mult despre offline astăzi, că de fapt asta vrem să înțelegem cum și ce alternative avem cu aceste banere, satellite-uri stradale care le avem. Broșurile. Ce anume? Broșurile. Broșuri. Marketing digital. Da. Afișe. Ai spus ceva și tu? Afișe. Afișe. Și e definit de afișe. Poate cumva să legăm de street art. Poate să fie, de ce nu? Poate să fie. Street art-ul tot transmite de multe ori mesaje al cărorva companii care, da, de ce nu e bine foarte bun. Ok, încă? Primarea de mașini. Da. Reclamă TV. Care? La TV reclamă. Da. Nu sunt des oameni să îmbrăcați în diverse chestii. Promote? Nu știu, se îmbracă. Mascote, da? Care promovează, îmbrăște pleantea careva companii, da? Asta e în vedere? Da, și ca să îmbrăcați în produsul. Da. Ambalaj. Merge ăsta un hamburger așa mare pentru da? Am înțeles, da. Încă? Ambalaj. Produsul de sacoașe. Da, ok. Am să fim nostru ca sacoși și ține ambalaj. Publicitate privată. Publicitate privată. Super fain, da. Spam. Dar nu este.
și atunci când a apărut fenomenul tucanul pe piața locală, deci practic fiecare, nu că să vină să guste cafeaua, dar trebuie să vină să facă poză cu paharul de cafea și să facă un check-in pe Instagram sau pe Facebook. Neapărat. Deci era chiar o tendință de asta și noi pe baza asta pe urmă. Deci tot clienții noștri care veneau și cumpărau cafea de la noi, făcând chestiile astea, ne-au provocat pe urmă să facem mai departe diverse concursuri cu vină, fă poză și câștigi a doua cafea sau chestii cu genul ăsta. Da, foarte fain idee. Încă? Prezentări direct către grupuțe. Prezentări direct către grupuțe. De exemplu, te găsi grupul de formare, te duci acolo în formare și faci un prezentare. Da. Prezentări directe. Expoziții. Da, ce evenimente. Ce nu semnale care și Da. tot în cadrul expoziției. Da, poate să fie diferite evenimente. Altceva? Bun. Îmi place că v-ați dezghețat. Noi v-ați numit foarte multe, deci în afară de banere online și AdWords, care ele văd mai mult ca online și ele tot sunt alternative, dar dacă totuși astăzi vorbim de alternative la banere stradale, vorbim totuși mai mult de offline. Deci noi astăzi o să vorbim doar de 5 din cele care le-ați numit aici. Ceva este, ceva nu este, dar trecem direct la subiect. Cineva de voi a spus de imprimare pe automobile, da? Se vede. Deci da, automobilele este o alternativă a banelor stradale, diferite automobile, fie personal, fie taxi, fie... Trolebus. Poftim? Trolebus. Trolebus, da, de ce nu? Sunt automobilele astea care chiar cu billboard-urile foarte mari, care trec 6 le cară prin oraș, da? Ele la fel sunt tot e billboard, tot e publicitate stradală, doar că ea este mobilă și ea este mult mai relevantă după mine, luând în considerație experiența care am avut-o acum. Nu știu dacă ați întâlnit prin oraș, noi am avut alaltă, probabil, un eveniment cu Laurent Soare Saz, un speaker din România. Ne-am pregătit de acest eveniment, cred că vreo lună jumătate. Una din platformele de promovare era automobilul ăsta mobil, care avea un banner foarte mare pe el, 3x6, de fapt exact ca billboard-ul ăsta stradal. Și el mergea prin oraș, acolo era indicat un mesaj, deci era scris despre ce eveniment, dar aș vrea chiar să discutăm. Și să știți că a avut un impact foarte mare. Deci, în comparație cu alte evenimente în care noi am avut un billboard stradal, nu știu dacă vă amintiți, tot noi am adus-o pe Irina Hakamata, care e o persoană destul de notorie din Rusia, și atunci am avut mai multe billboard-uri prin oraș. Vreau să vă spun că automobilul ăsta mobil, care ducea billboard-ul ăsta foarte mare, 3x6, a avut un impact mult mai mare decât billboard-urile din plasate fixe. Era ceva pe Dacia, tot un loc foarte bun, ceva pe Ștefan cel Mare. Deci, câteva chestii foarte importante care atunci când alegeți să faceți publicitate, fie pe un automobil cu billboard mobil, fie pe automobilul personal. De ce nu? Fiecare din voi poate să folosească automobilul personal sau automobilul companiei ca o platformă de promovare, ca o alternativă a ceea ce vedem noi în stradă. Câți dintre voi și-ar folosi automobilul personal pentru publicitatea companiei sau? Da, eu tot. Nimeni nu mi-a propus, dar probabil asta este. Trebuie să încerc să fac compania mea. Deci, e o chestie foarte bună. Câteva detalii care contează atunci când alegeți să faceți publicitate pe un automobil, fie mobil, fie automobil personal, chiar și taxe. Câți dintre voi au văzut publicitate pe taxe care le-a plăcut? Care le-a plăcut? Da, deci mașinile de taxe și ele sunt branduite cumva, deci tot e o platformă de promovare unde se plătească bani și se lipește ceva. Eu bine n-am văzut în taxi. N-ați văzut? Ce scrie? Parasmod, de exemplu. Da, dar dacă asta e... Dacă vorbim de România, dacă vorbim de Chișinău... Nu știu, de Chișinău cu Parasmod, da? Publicitate la Parasmod. N-am văzut nici eu. Nici cu taxiul în 2 ore. Nici cu taxiul în 2 ore. Practic, demonstrează 3 În
că așa o metodă de promovare și-a ales delfinarul când s-a deschis. Deci am văzut mai multe taxiuri branduite cu I love delfinarul, dacă probabil ați văzut și voi. La fel, e o companie care oferă video-securitate, tot era video-security. Ce este important atunci când gândiți o publicitate de acest gen? Am notat aici câteva puncte ca să nu scape nimic. Imaginea. Deci, dacă nu contează taxi, mașină personală, trolebus, mașină de asta care poartă un billboard mare în spate, deci contează imaginea. Ce promovăm? Deci la ce facem publicitate și dacă promovăm un serviciu sau un produs. Deci imaginea trebuie să fie relevantă produsului sau serviciului pe care noi îl vrem să-l vindem sau îl promovăm. Da? Dacă vorbim de mașini, e foarte important, iată, eu aici nu am dat niște exemple, dar ar fi fost bine, iată cum am dat seama. Deci dacă vedeți, și cu siguranță o să vă prindeți și voi când o să ieșiți astăzi afară și o să vedeți într-un redus cu publicitate sau vreo mașină mare. De multe ori, iată, aracalul ăsta care se lipește, da? Aracal se lipește corect? Da. Aracalul ăsta care se lipește pe mașini, designul este făcut în așa fel, deci uneori nu este gândit exact pe proporțiile mașinii. Pentru că dacă vorbim de mâncare și vrem să o promovăm pe o platformă de genul ăsta, trebuie să fim foarte atenți să nu nimerească mâncarea la roți. Da? De ce? Pentru că plouă afară, merge, se stropește și se murdărește. Și atunci e o chestie de asta, mâncare cu glob nu e chiar... Deci e o chestie psihologică care și în filmul mai dat și brandul. De exemplu, eu am văzut așa ceva la noi, chiar cred că cu mâncarea asta care se face mivina, da? Era o farfurie cu paste din astea, era pe aici pe undeva și era normal, toios primăvara, toamna și era stropit exact pe mâncare. Și asta e o chestie, imediat merge o asociație careva și plus s-ar putea că momentan să nu tragem atenția, dar asta undeva se depune acolo în psihologicul nostru și când o să mergeți pe magazin și o să treceți pe un raft cu vină, o să vă aduceți aminte de troleul acela care era cu vod în farfurie, de exemplu. Deci e foarte important să țineți cont de detaliile astea, da? Imaginile, când designerul le face, îi spuneți, dați exact parametrii la mașină și îi spuneți că mâncarea să nu nimerească pe aici sau pe aici, deci să fie undeva sus. Dar o să observați și în oraș că sunt multe mașini care livrează fie mezieluri sau camionete din astea mai mari și la fel au aceeași problemă, că nu este gândit. Sau numărul de telefon este, iată aici undeva foarte jos, când la fel spațiul ăsta sau pe spate, spațiul ăsta se murdărește și numărul de telefon nu mai este vizibil. Da? Deci asta e o greșeală din start și un eșec din start. Publicitatea asta nu are cum să funcționeze în cazul în care dacă eu nu pot să te apelez la telefon sau nu pot să văd site-ul tău. De asta am scris aici imaginea, da, e foarte important care puneți, plus trebuie să fie produsul sau serviciul vostru. Dacă această imagine, serviciul pe care voi îl livrați, nu puteți să-l dați printr-o imagine, nu puneți deloc. Scrieți cu ce vă ocupați, deci scrieți un mesaj foarte clar. Dar nu puneți această imagine care e vagă și nu redă cu ce vă ocupați voi. Dacă vorbim de culori, la fel, vorbim de contraste. De exemplu, ce culoare este mașina și de ce culori facem imaginea dată. Dacă ești designer, cred că acum foarte bine înțelegi ce aici spun. Exact așa și fonturile. Fonturile, șrifturile cu care scriem textul, da? Fontul cu care se scrie mesajul trebuie să fie unul citibil. Deci nu întortocheați aici, nu faceți înclinații, nu faceți bolduri și nu faceți... Folosiți fonturile 2-3 care sunt astea, Arial, Times New Roman sau... Deci cele mai simple, cele mai citibile și cele mai obișnuite. Numai nu Times... De ce? Și asta e, știți cum, parcă e făcut din amator. Pentru că tu ești designer și eu te înțeleg foarte bine ce spui. Eu îți spun din experiență și cum funcționează lucrurile. Anume, fontul ăsta e unul dintre cele mai citibile. Deci Arial, Times New Roman și a treilea, nu mi-amintesc exact. Dar astea două sunt cele mai citibile și atunci când tu faci o publicitate, dă-o la 10 oameni să o vadă și ei să te aleagă din... Eu, ca fire creativă din tine, te înțeleg perfect de ce spui asta, pentru că tu știi că se poate de făcut mai frumos, mai... Sunt fonturi care sunt mai simple. Ok, foarte bine, să ne spui și nouă. Open Sans. De acord, încă? Redway. Bun, trebuie să încerc. Ok, bun, mersi, informație foarte bună. Iată, dacă vorbim de mesaj, deci mesajul trebuie să fie foarte, foarte clar. Ce facem, cu cine ocupăm și dacă vrem să vindem ceva direct la telefon
și acolo indicăm un număr de telefon, atunci se sune cumva într-o întrebare, nu știu, gen, am văzut o fetiță de la noi care a participat în cursul de coaching, avea pe mașina ei, are o sală de sport, avea pe mașina ei ceva de genul, vrei să slăbești 10 kg în 2 luni, ceva de genul ăsta. Și mesajul ăsta e așa predea la public, pentru că e un bun probabil că slăbitul, toată lumea vrea să slăbească, nu contează câte kilograme are, toată lumea vrea să slăbească. De asta și acolo era numărul de telefon mai jos și ea a spus că a avut un impact foarte mare. Și ce făcea ea la fiecare sezon, pur și simplu îl reprenda cu alte culori. De exemplu, vara îl făcea mai verde, mai colorat, iarna îl făcea mai albastru, ca să fie foarte vizibil. Și asta tot e foarte... el trebuie schimbat cu o anumită periodicitate dacă vorbim de mașina personală, pentru că oamenii se obișnuiesc și dacă mașina mea stă parcată la Leroy, pentru că eu stau aici dimineața până seara, oamenii, deci trec pe lângă ea, dar deja nu mai observă mesajul ăsta. Imediat ce se schimbă ceva, o mașina asta ceva, mă, ea s-a schimbat, dar să văd. Și se citește. Bun, telefonul. Dacă vorbim de... E clar pentru ce ai nevoie de telefon. Telefonul trebuie să fie scris mare, mășcat. Mășcat așa încât eu, trecând sau stând la semafor acele 3-5 secunde, să-l memorizez. Telefonul se scrie... Deci nu există o regulă, da? Că scrie câte 2 cifre sau câte 3 cifre. Se scrie așa cum este mai bine citibil, deci cum este mai bine memorizabil. De exemplu, dacă noi la event avem 9-3, 10, 9-6. Deci el se memorizează așa mai bine. Dacă nu știu, conectul sau dacă cine era 222, 111. Clar că el se memorizează așa mai bine. Înseamnă că se scrie câte 3. Deci scrieți telefonul așa, deci nu scrieți doar cifre la rând, pentru că nu este memorizabil. Așa și tu nu reușești. Pentru că ești în trecere, dacă vorbim totuși de automobile, ești în trecere, tu nu reușești să-l vezi. De asta scrieți-l în format citibil, cât mai clar. Site-ul, la fel, trebuie să fie, dar dacă aveți telefonul mare, site-ul faceți un pic mai mărunt. Deci să nu concureze cu telefonul. Scoateți în prim plan ceva, fie telefonul, fie site-ul. Dacă dați site-ul mai mușcat, telefonul mai mărunt. Dacă dați telefonul mai mușcat, site-ul mai mărunt, ok? Deci să nu concureze, să nu se bată între ele. Și locația. De ce este importantă locația? Este importantă locația pentru mașinile astea care cu billboard-uri mobile, pentru că eu știu pe unde, depinde ce promovez, da? La ce fac publicitate, că eu știu pe unde sunt fluxurile de oameni care ar fi interesate, dacă vorbim de evenimentul cu Oran, care ar fi interesate de evenimentul cu Oran. Sau dacă aveți un produs sau un serviciu, nu știu, voi cu agenția de turism, da? Aveți, deci, fluxurile de oameni unde știi că sunt foarte mulți oameni care ar fi interesați de vacanțe. Nu știu, sunt pe Bulevardul Negruțe, rândul ăsta de agenții. Poftim? Este numit Bulevardul Agențiilor de Turism. Da. Cel mai mult în geografie. Exact. Deci acolo, lumea care rândul pe jos pe acolo, e lumea care e interesată concret de careva vacanță, fie bilete de avion, fie... Deci locația asta e foarte bună pentru a plasa o mașină de asta cu billboard mobil. Dacă vorbim de mașină personală, atunci eu trebuie să o parchez în așa fel în fața la Leroy, ca să poată să fie citit mesajul de pe dânsă. Deci, dacă o parcați cumva doar cu botul la stradă, cumva ca să nu se vede, nu are sens publicitatea. Pentru că, oricum, toată ziua circul de pe aici lume. Da, faptul că eu circul cu mașina prin oraș este una și e foarte bine că multă lume mă vede, dar totuși de dimineață până seara eu sunt aici, întâlnirile le am aici, lecțiile, seminarele tot aici, de asta stă. Deci este un spațiu foarte bun, o locație foarte bună, pentru că ăsta este un business centru unde se învârte foarte multă lume care ar fi interesată, de exemplu, de cursul de entry business și atunci ar trebui un pic să mă gândesc logic atunci când o parchez așa încât să fie vizibil. Ok? Bun. Dacă... E interesant să ies afară să văd mașinile ăștia, cum e arată? Ei... La cer la crean. Ce e? Ce mă interesează? Și eu merg. Din asta mobilă. Mobilă? La creangă sau la cercurile astea care la sensurile giratorii tot este de fapt nu știu de acolo. Da, mașina asta de care zic eu e a mea și ea e cu siguranță o să-ți atragă atenție că ei sunt două, nu știu, vorbesc calculare, nu că mașina e tare, dar încă n-am făcut branding prin asta, urmează. Apropo, mi-am amintit de cercul foarte des, când mulți ani văd o mașină cu o sticlă din asta Red Bull cu ea. Da. Foarte originală ideea când eram în liceu, observam. Da, noi astăzi o să vorbim de un instrument în genul ăsta și o să menționez mașina, da. Da, deci
face parte din instrumentele marketingului below the line, deci după linie, da? O să vorbim astăzi despre asta. Bun, a doilea instrument despre care vorbim sunt flyerele. Cineva din voi a spus despre pliante. Flyerele întotdeauna sunt actuale, chiar dacă cineva zice că lucrează, cineva spune că nu lucrează. Noi ne-am convins deja prin cei 400 de oameni care au trecut prin cursul nostru de coaching, una din temele pe acasă care o au ei este să creeze un flyer și respectiv după asta, următoare lecție, să-l repartizeze. De ce ar putea să nu lucreze flyerele? Da? Iată, cei care, dacă ați avut vreodată experiența, că ați împărțit și iată, nu au avut niciun impact. Cum credeți, după părerea voastră? Textul nu răspunde sau lipsa unor anumite informații. Să adrese telefonul de acasă. Nu știu ce promovezi. Repartizarea de la locul potrivit. Da, sau persoana care e însuși potrivit. Nu se evidențiază dintre altele. Trebuie să mai Aha. Ok, încă? culorile să fie neutrale, să fie ceva neutrale. Bun. Bun. De ce mi-am notat și aici câteva puncte? Ce este important? În principiu, este ce ați spus și voi. Deci, în afară de faptul că flyers trebuie să fie create, ieșind din punctele care ți le-am spus și pentru publicitatea care o faceți pe mașini. Deci să aibă un mesaj foarte clar, să fie un număr de telefon, să fie foarte clar fonturile cu care este scris mesajul pe acest flyer. Deci, în afară de asta, acestea sunt niște puncte care vă garantez că flyerul vostru o să lucreze, pentru că e din experiență și trăit deja de 2 ani la rând, face tot testăm pe tema asta. Flyeristul, cine este flyeristul? Flyeristul este persoana care împarte flyerele. Deci, cei care de multe ori noi îi angajăm ca să ne împartă flyer. Acum sunt o sumedenie de agenții care oferă servicii, care prestează servicii de acești oameni, care se plătesc fie... Cine a avut experiență cu flyerele? Să le împartă. Dumneavoastră? N-am împărțit. Nu dumneavoastră, am înțeles, dar compania la care lucrați, da? Cum? Cu cine ați lucrat? Cine a împărțit flyerele? Așa ceva mai neobișnuit, am dat o poșteriță și a pus în situații comerciale, am pus în toate regiunile pe acolo. Aha, ok. Da, o poșteriță. Închipă dogovorились. Da, 100 de lei. 100 de lei, 2000 flyere. Eu am împărțit prin... Da? Le-ați împărțit în timpul ăștia, da? Da, da. Și cele prin de supermarket am împărțit și n-au avut niciun efect. Dar nu ți-mi izbăream de flyere, dar mi-am făcut rezultate. Dar cum ați măsurat rezultatele? Prin 10, din minimum flyere. Flyer și scrie. Mai neobișnuit că am împărțit flyere, le-am împărțit la rutele de transport, care le aduceau oamenii secundare. De obicei, apartamente cumpără mult oameni care au bani, am încercat să găsesc secundare la oameni. Dar asta a fost efectul. Am înțeles, în rest. Dar cum? Pe flyer scria ceva de genul vină cu acest flyer și să ai o reducere sau... Eu m-am gândit să fac 2 în 1, stradale nu știu ce. De obicei am merg pe la stomatolog, la poștă, la medic și am făcut un mic carte de telefon și la sfârșit am pus ofertă pe companie. Aha. Și? Și am lucrat. Păi oferta cum să se prezinte cu flyer? Da, era o ofertă de niște persoane. Trebuiți cu de Da, dar eu trebuia să vin cu flyer sau nu cu flyer? Da, trebuia să veniți cu flyer, pentru că acolo era scris chiar și când l-ai primit și la vila și... Aha, ok, am înțeles. Bun. Deci, atunci când faceți și decideți să împărțiți flyer, țineți cont de următoarele 5 puncte. Deci ele pot să fie 7 și mai multe. În primul rând, persoana care le împarte. Deci, ceea ce vedeți voi și eu zilnic la semafor, persoanele care împart flyere, da? Deci, cum... Dacă vă amintiți ultima dată când ați luat vreo flyer, la semafor sau în stradă, cum arăta persoana data? Îngrijit. Neîngrijită. Trist. Tristă. Studiez Flământ, obosită. Da, deci asta e un aspect foarte important. Atunci când tu vezi un om trist, negrijit, neîngrijit și tot ce ați mai spus voi acolo, Din milă, s-ar putea sau din frică nici nu deschid geamul de la mașină, pentru că, nu știu, o văd cam așa, mai neîngrijit și mai nu știu cum și deci nici nu vine să ia flyer. Una la mână, doi, să știți că persoana care poartă în mână orice informație despre compania voastră este persoana care vă reprezintă de fapt. Deci asta
este imaginea companiei voastre și nu aveți cum să permiteți unei persoane neîngrijite, triste și nu mai știu cum acolo, să flyere care reprezintă compania voastră. Deci asta este o greșeală din start și asta este un eșec din start. Deci dacă vă merg cu așa persoană, eu foarte tare mă bucur, dar practic arată că nu prea merge. Deci persoana care împarte flyerele trebuie să corespundă imaginii companiei voastre. Dacă e de la filarmonică, acolo trebuie să fie o persoană interesantă, o persoană creativă după mine. Creativă ce înseamnă? Că nu o să-l verific la mine cât de creativ este. Îmbrăcat cumva mai deosebit, da? Ca eu să înțeleg că el poartă cultul filarmonicii, deci el reprezintă filarmonica și el mă invită la un spectacol anumit și eu, văzându-l pe el și văzând acest pleant cu acel program, eu să vreau să vin la filarmonică, pentru că acel băiat sau acea fetiță erau foarte, foarte drăguți și am înțeles că, băi, filarmonica au crescut, uite cum se promovează, bravo lor. Deci, atrageți atenția la chestia asta. Ea e o chestie inițial banală, da, sau cineva spunea, ei, rasist, că studenții tot vor să mănânce și ei tot vor să fie achitați și plătiți. Ok, nu am nimic împotrivă, dar o cămașă curată și niște blugi curați, toată lumea cred că are acasă, sau dacă nu are, poți să faci. Locația. Este importantă locația, pentru că dacă vorbim de filarmonică, înseamnă că trebuie să împărțim undeva în apropiere de filarmonică, pentru că oamenii care trec pe acolo, ei știu ce înseamnă filarmonică și voi ați putea să încercați să împărțiți și un pic mai la deal și un pic mai la vale, dar în perimetrul ăsta, de ce? Ca să puteți să atrageți omul, pentru că voi aveți, asta e valabil pentru toți cei care au showroom-uri, oficii, agenția voastră de turism, da? Undeva prin preajmă, ca omul să poată să-l îndemne exact cum să intre în filarmonic să-și procure bilet sau la agenție de turism să vadă care sunt prețurile pentru vara asta. Încercați și cu intersecțiile mari. Dacă aveți un flyerist foarte bun, care o să zâmbească, o să fie îngrijit și o să atragă cumva doar prin felul lui de a fi, o să meargă și la intersecțiile mari. Dar trebuie să țineți cont de asta. Dacă vorbim de ore, de ce este important ora? Pentru că fluxul de oameni este mai mare, exact. Deci nu trebuie să plătiți un om care împarte flyere pe ore, pentru că ei costă pe ore, de câte ținem minte, nu trebuie să plătiți niște ore care fluxurile de oameni sunt foarte mici sau când oamenii toți sunt la masă. Deci trebuie să luați orele de vârf, da? Sau anumite intersecții au anumite ore de vârf, anume în orele date trebuie să împărțiți flyere. Controlul. Ce înseamnă control? Să verificăm dacă sunt pe loc. Să verificați, nu dacă sunt pe loc. Dacă sunt pe loc, e clar, trebuie să fie pe loc. Dar să verificați dacă nu dau câte 10 flyere sau câte 5, sau să verificați coșurile de gunoi de pe preajmă dacă flyerele voastre nu se stabilesc pe acolo pe undeva prin preajmă. Deci asta e tare important. Atâta timp cât lumea știe că nimeni nu are niciun control asupra lor, ei tare repede improvizează. Și mai ales că dacă vorbim de studenți, nu vreau să supăr pe nimeni, pentru că e laudabil faptul că sunteți aici, dar de multe ori ei vor să scape repede de lucru. Deci, pentru că știu că iau 50 de lei care îi așteaptă pe ora asta și îi vor tare repede să le împartă. Dacă au nevoie de flux de oameni, dar fluxul ăsta de oameni nu tot timpul și de asta tare repede găsesc soluții ce să facă. Știți, oamenii leneși sunt cei mai ingenioși, de fapt. Ei repede găsesc soluții. Și măsurarea rezultatelor. E foarte importantă chestia asta. Cum credeți, cum putem să măsurăm rezultatele? Întrebând cum o fac despre compania sau... Atunci când clientul vine la voi? Atunci când clientul vine la voi? Da. În diferite cum ați aflat despre Aha, da. despre noi. Și deja îți spun, e pe flyer sau... Asta ar fi o metodă, dar dacă aveți 5 flyeriști care împart la 5 intersecții diferite flyere, cum ați putea să măsurați rezultatele? Să e ofertă doar flyer. Ofertă. Dar dacă tu vrei să vezi dacă acea ofertă lucrează în toate intersecțiile, deci e o intersecție unde la un flux de oameni poate să lucreze, poate să fie clientul tău ținut acolo și la alt flux, la altă intersecție, la alt flux de oameni poate să nu lucreze. Dar tu vrei să verifici aceeași ofertă. Telefoane de contact diferite, sincer. Da, asta cu contacte diferite e foarte bună, dar este un instrument foarte simplu. Asta este flyer cu ofertă. El, nu mă telefon, imagine ceva. Dacă știți că planificați să dați 5 intersecții diferite, faceți aici în partea dreaptă, stângă, sus, nu contează, un pătrățel colorat. De exemplu, dacă dați la intersecția, nu știu ce acolo, ciuflea, da, puneți pătrățelul verde.
dacă dați la alte intersecții și faceți, spuneți că dați un alt culoare. Deci e aceeași ofertă, e același număr de telefon, pentru că poate să fie un alt număr de telefon, dar dacă alegeți să dați în 5 intersecții, trebuie să puneți 5 numere de telefon diferite, corect? Și asta e un instrument foarte bun și un indicator foarte bun, pentru că voi puteți să verificați, una, cum lucrează oferta, doi, cum lucrează flyeristul, pentru că dacă voi indicați cu flyer mesajul în care flyer poate să fie și voucher, da? Deci el e pleant, el e flyer by default, dar el poate să fie voucher. De exemplu, 50 de lei reducere dacă prezentați flyer dat sau poate să fie certificat în genere. Asta toate sunt flyere. Și atunci voi puteți să vedeți din ce intersecții aceste flyere s-au întors. Deci pentru că omul când prezintă că el vrea să aibă reducerea aceea de 50 de lei, el o prezintă și respectiv are acea reducere. Ok? Bun. Cineva spunea de evenimente. Da. Deci evenimentele este o altă metodă alternativă de promovare. Ce putem să facem la evenimente? Cum ne promovăm? Să împărțim flyere. Prezentăm direct produsul sau serviciul. Degustare. Degustare, da. Ce anume? Voucher special, Mhm. prezentare. Network. Networking, da. Încă ce? Să strângem mail-uri și date contacte clienților. Da, foarte bine. Să nu nevoie să iasă. Se abănează. Ok, ca să dați voie să iasă și să aveți contactele este oricum, aici am notat niște criterii de care trebuie să țineți cont atunci când alegeți să vă promovați prin intermediul unui eveniment. Deci să vă promovați prin intermediul unui eveniment cu mare loc, de fapt. E atunci când voi sunteți parteneri ai evenimentului, nu voi personal, dar compania pe care o reprezentați, da? Se face un parteneriat cu compania care organizează evenimentul și tot ceea de ce ar trebui să țineți cont sunt, iată, următoarele puncte. Publicul țintă. De ce? De ce avem nevoie de publicul țintă? Pentru ca să vedeți dacă e publicul vostru acolo care ar fi interesat de serviciu sau produsul vostru și dacă se merită acest parteneriat. Pentru că s-ar putea să fie barter, da? Adică să nu plătiți bani pentru participare, dar voi să veniți să oferiți un produs de-a vostru, de exemplu, nu știu, cafeaua, dacă se fac pauzele astea de cafea la evenimente, dar nu trebuie să faceți asta așa, pur și simplu, de dragul prezenței acolo. Deci trebuie să vedeți publicul țintă, dacă e al vostru și dacă o să fie interesat de produs sau serviciul vostru. Ceea ce îmi vine acum exemplu e cu Ana, cu poveștile care le are. Deci tot ceea ce ține de evenimente cu femei, mame și așa mai departe, deci tu acolo trebuie să fii prezent, da? Piesele auto, cine era cu piese auto? Eu. Tu. Exact așa, deci evenimente în care sunt bărbați, pentru că oricum publicul tău țintă sunt mai mult bărbați, chiar dacă eu sunt femeie și conduc, oricum uneori, de fiecare dată, de fapt apelez la bărbat să mă ajute ca să schimb o piesă sau alta. Numărul de participanți. De ce? Pentru că nu ne trebuie mult. Ca să avem un procent de conversie bun din evenimente, trebuie să fie un număr de participanți relevant pentru ca să se merite efortul. Pentru că dacă voi ce doriți fie pleante, vouchere, fie certificate, fie creați un banner special pentru evenimentul, asta trebuie să merite. Banele în sală, cineva din voi spunea, da, la evenimente sunt banele în sală, care cei, nu știu, noi am avut la evenimentul ăsta 270 de oameni prezenți, cu toți cei care am făcut parteneriat, au avut posibilitatea să afle despre, nu știu, cel puțin mie mi s-a întipărit un brand nou de cafea, care nu văzusem până acum, o agenție de imobiliare și, deci, partenerii evenimentului, da? Eu oricum cât am stat pe scaun și am ascultat speech-ul trainerului, ochii oricum îți în sală. Și asta e o chestie de branding foarte bună. Că tu ai ajuns acolo, tu te-ai promovat, plus tu ai să apare în toate pozele, bannerul tău să apară în toate pozele și dacă organizatorii mai sunt cu obraz, o să și te menționeze ca partener și o să mai pronunțe încă o dată brandul tău. Tot cineva de voi spunea de flyere, voucher certificat, așa și am scris. De regulă, la evenimente se creează niște flyere, vouchere sau certificate
din astea care cu reducere nu de 10%, pentru că reducere de 10% acum de toată lumea și asta nu mai lucrează. Deci trebuie să fie ceva simțitor, da? Dacă dăm un certificat, fie să dăm ceva cadou, cu o condiție acolo, la cumpărarea nu știu ce, primiți cadou asta sau... Deci să le faceți foarte gândite și foarte bune. Deci să fie o ofertă acolo care nu poți să o refuzi și nu ai să iei voucherul și ăla, n-ai să-l bățești și n-ai să-l arunci la gunoi, dar într-adevăr să vrei să-l păstrezi. Ca să vrei să-l păstrezi, trebuie să faci o ofertă unică. Contacte, e clar de ce avem nevoie. Deci, cum spunea cineva acolo, că să prindem fiecare și nu scăpăm niciun contact. Contactele luați de la persoana care organizează evenimentul, pentru că ea știe cine sunt oamenii care vin la eveniment, are contactele acelor persoane și are chiar și mail-urile. De asta, atunci când încheiați parteneriate pentru participarea la eveniment, una din condițiile care trebuie să vină de la voi este ca acest organizator să vă ofere toată baza de date care a fost prezentă la eveniment. Și tombola. E o chestie foarte faină și lucrează foarte bine. Atunci când sunteți parteneri la un eveniment, dați câteva cadouri. Deci găsiți voi ceva care nu vă costă prea mult și faceți o tombolă în sală, pentru că atunci când se face tombola, vă știți cât de des este pronunțat numele acelei companii care oferă cadouri și plus că omul se duce acasă, nu știu, de exemplu, cu o sticlă de apă. Și eu oricum pe drumul să mă uit cum am primit o cadou. Cadourile le plac la toată lumea și o să mă uit de ce brand e și o să spun la toți că eu am primit o cadou sau o sticlă de vin sau nu mai contează. Deci asta lucrează foarte bine, asta întotdeauna am lucrat și o să lucrez. Chestia cu, o să-mi permit să spun, haleava sau șara, la noi lucrează naura și toată lumea așteaptă asta. De asta și lucrați flyere sau vouchere cu reducere de 10%, nu vă chinuiți și nu cheltuiți banii pe print. Ok? Cineva de voi spunea că o altă metodă alternativă este Viber. Viber-ul și SMS-urile. De ce Viber-ul și SMS-urile, dar nu e-mail-ul, de exemplu? Exact. Una la mână, doi, nu știu câți dintre voi. Eu, de exemplu, sunt foarte... Când mie cineva îmi spune să lăs mail-ul meu, eu zic că nu mai vreau încă reacție de spam. Deci gata, eu am suficient spam și nu mai vreau și niciodată nu scriu nicăieri. Numărul de telefon se cere în cazul în care îți dă cartela de reducere și atunci tu ulegi pentru că tu vrei cartela asta de reducere și respectiv pe urmă, clar că ți se transmit diferite SMS-uri. Acum și pe Viber, câți dintre voi primesc publicitate pe Viber? Și gata? Eu tot. Eu am foarte mult publicitate care creează diferite grupuri, eu nu știu de unde eu contactele, dar am observat că pe mine mă adaugă niște grupuri cu vreun gen de activitate cu care vreodată eu am avut tangență. Fie publicitate, ceea ce fac acum, fie alimentație publică, ceea ce am făcut în trecut. Deci creează niște grupuri de oameni și acolo chipurile se dă o temă de discuție anumită, dar și se bagă publicitate treptat, așa, foarte dozat, foarte fain. Se creează niște chat-uri din astea din care parcă nu vrei să ieși cât e interesant și o să mai discuți în lumea și în același timp ei dau și publicitate. Deci asta e o metodă foarte bună, pentru că acum toată lumea este pe Viber, toată lumea citește SMS-urile și pe mine deocamdată încă nu m-a săturat metoda asta. Deci eu primesc SMS-uri într-adevăr foarte bune. Și ăștia de la Benetton fac reducere de 70%. E destul de simțitor și de fiecare dată mă face să gândesc, dar poate chiar merită de trecut. Chiar dacă nu trec, dar totdeauna mă gândesc, dar poate chiar merită de trecut pe la ei, de văzut ce dau. Bun, și câteva lucruri despre care trebuie să țineți cont. Mesajul, e clar de ce. El trebuie să fie clar, fără majuscule, nu strigați la oameni cu mesajul. Mesajul trebuie să fie scris fără multe semne de exclamare, asta tot e o chestie. La noi se practică chestia asta cu emoțiile pe Facebook și cu multe semne de exclamare, e o chestie care e în vogă acum. Oferta trebuie să fie killing offer, care nu poți, nu vrei să profiți de ea. Telefon, e clar de ce, pentru că în titlul vine Angry Business sau Levenda sau scris numărul de telefon ca omul să poată să facă un click și imediat să vă apeleze dacă este interesat de ofertă. De ce? Pentru că omul el nu trebuie să vă caute pe site. Nu indicați site-ul serviciului, asta nu mai lucrează. Indicați numărul de telefon, pentru că omul citește mesajul, el este interesat, el atunci e cald, dar nu cald, dar fierbinte, interesat de mesajul vostru și voi dacă ați lăsat un număr de telefon și el v-a apelat, deci gata. Mai departe, cum depinde de voi, cum vă faceți treaba la telefon și cât de bine îl faceți din client potențial în client existent.
Deadline. De ce deadline? Să grăbească. Poftim? Să grăbească. Corect. Fiecare killing offer oferte de asta de care nu poți să nu profiți, trebuie să fie limitată. Deci tu limitezi omul de start. Când îi spui că doar 3 zile beneficiați de nu știu ce acolo. Apoi tu te gândești, da, 3 zile, azi vineri, sâmbătă, duminică, nu știu dacă se poate de repede să le sun. Deci și asta lucrează foarte bine. Întotdeauna noi, gândiți-vă la fiecare de noi când suntem băgați în niște rame, noi începem să acționăm cumva. Când, nu știu, avem, de exemplu, o săptămână de făcut ceva la job, am primit o sarcină foarte importantă și avem o săptămână pentru realizare. De regulă, când se face asta? Ultimele 5 minute, corect. Da. Ok. Și o altă metodă, a cincea metodă de promovare este, alternative de promovare, este ceea ce spuneam BTL-urile. Sunt niște instrumente de marketing care sunt, deci este bugetul de marketing, este tot marketingul care este stabilit ca strategie și este tot ceea ce se face în afara bugetului de marketing. Asta se numește below the line, după linie. Imaginea este reprezentativă, iată toate fiștele astea care le vedeți de așa gen, să știți că astea sunt instrumente făcute, acțiuni făcute cu ajutorul instrumentului dat. Și iată aici am scris mai multe chestii în care voi puteți să faceți chestia asta și să fiți prezenți la expoziții. De ce să fiți prezenți la expoziții? Poftim? Să furați idei? În primul rând, acolo puteți să reprezentați, dar bun, expoziția trebuie să fie o expoziție care cu specific, da? Produsul sau serviciul vostru. Tu cu turism nu trebuie să duci la expoziția de turism, la târgul de turism sau ce mai este, nu poți să duci atunci când e expoziția mea din Moldova, de exemplu, despre haine, mâncare și așa mai departe, da? Deci expozițiile care se merg. De ce nu și în afara țării pentru unele nișe de business? Direct mail este un alt instrument. Aici vorbim de mail-urile, spam-urile care le tot spunem noi că le primim. Unele din ele se citesc, pe voi practic nimic nu vă costă, pentru că sunt platforme gratuite, cum este mail-ul până la 2500 de contacte. Voi faceți asta absolut gratuit și nu vă costă nimic să încercați, cel puțin să vedeți. O să vină cineva de acolo sau nu o să vină. Dar dacă faceți chestia asta, recomandarea mea este să o faceți cu o periodicitate anumită. Deci dacă transmiteți un mail către o anumită bază de date, nu transmiteți o dată în an, transmiteți o dată în săptămână și fiecare săptămână transmiteți ceva noutăți despre compania sau serviciul sau produsul vostru. Post. Dacă vorbim de post, vorbim de materiale promoționale, elemente cu caracter publicitar. Asta e ceea ce vedeți voi în magazinele Darwin, dacă îmi vine acum, da? Magazin de telefoane mobile și laptopuri, toate broșurile astea care le vedeți, care este despre un telefon anumit. Deci asta nu le face compania Darwin, le face Samsung-ul sau LG-ul sau iPhone-ul, unde este o broșură despre un anumit model de telefon, fie despre o cusă, fie despre un accesoriu anumit. Deci elementele astea cu caracter publicitar, dacă le aveți de la cei care vă livrează, de unde importați produsul, da? Sau serviciul vostru, de exemplu, voi cu agenție de turism, cu siguranță atunci când lucrați cu anumite hotele, deci ei vă dau multe broșuri despre hotel, ce include hotelul, deci asta nu este cheltuiala voastră, dar voi le aveți la voi, le țineți la voi pe masă, le dați clienților atunci dacă ei sunt interesați de hotelul dat sau nu. Deci folosiți chestia asta, ea lucrează foarte bine. Și ele, de regulă, când sunt făcute de companiile care reprezintă, nu știu, hotelul dat, de exemplu, ele sunt făcute foarte calitativ, cu niște poze foarte bune, cu o descriere foarte bună, cu un text care e trecut printr-un copywriter care se pricepe cum trebuie să fie făcut textul așa încât omul să se videască, da? Să atragă atenția și să... Stimularea vânzărilor prin intermediari sau consumatori. Ce înseamnă asta? Cei care sunt cu piese auto. Deci tu ai un magazin sau un ce? Unde vii? Sau online? Noi vindem în Europa. Doar în persoane juridice. De ce? Deoarece noi nu este piață. Noi vindem foarte multe piese. Noi cred că nu sunt așa mulți clienți. Dar voi tot reimportați? Reimportați? Da, noi cumpărăm de la dealeri oficiali de toate brandurile, dar Uniunea Europeană și tot acolo și le vindem. Dar cum apoi vă Dealeri care falimentează. Aha, și cumpărați cu un preț foarte redus. Jos, da. Și tot cu un preț jos le vindem la alți dealeri sau la magazine mai mici
tot respect. Deci e o idee de business care e așa. Deci, bravo, eu nu m-aș fi gândit vreodată. Ok, deci stimularea vânzărilor prin intermediari sau consumatori, asta și înseamnă că tu, ca companie, poți să-ți mai găsești câțiva dealeri care să-ți vândă piesele tale. Deci, în afară de faptul că tu le vinzi la anumite companii, poți să găsești și alte companii care să facă vânzări, fie aici în țară, fie în alte țări în care tu nu apuci toate țările, da, din Uniunea Europeană, și poți să găsești alți intermediari prin care să stimulezi vânzări, și să faci vânzări mai mari, cum ar fi. Le dai de regulă chestia asta să dă la un preț un pic mai mic, da? Lor le dai un comision anumit și deja mai departe. Dar aici merge vorba de volume și de asta este interesantă chestia asta. La fel și tu cu cărțile de povești. Poți să faci intermediare, să fii librăria intermediară, de ce nu? Deci poți să le dai în anumite librării să le vând. Tu le vinzi direct pe pagina ta de Facebook sau pe site-ul tău și închei contract cu o librărie. Ce? La comandele. La comandele faci. Da, dar oricum poți să vorbești cu librăria, să-ți prezinte produsul sau serviciul tău și oricum faci intermediere. Că ei dacă au la Tâșghea, unde mă duc eu și achit, scrie, vrei povestea ta personalizată, află detalii la vânzător, de exemplu. Poți face lucrul asta, nu? Ar fi o idee. Ok, hai, data viitoare pe business să-mi spui că ai implementat. Și cu consumatorii e aceeași idee. Evenimente speciale, deci asta merge vorba de, îmi vine exemplu tot de la Tucano, deci noi, dacă știți, Tucano face diferite evenimente gen Guitar Evening sau adună oameni pe interese, de exemplu fotograf și se face careva seminar. Deci lucrurile astea se fac practic fără resurse, da? Atunci când se face un seminar la fotograf sau cineva vine și povestește despre cafea sau despre călătorii. Deci chestiile astea se fac pentru oameni, pentru a atrage flux în cafenea. Una la mână, doi, se fac cu resurse absolut gratuite. Deci tu, ceea ce faci tu e că postezi pe Facebook și asta e gratuit și inviți un om care, dacă e un om care e pasionat de călătorii și care face asta foarte des, deci el vine cu mare drag să-și roiască din experiența lui trăită în călătorii și el o să facă asta absolut for free, deci nu o să perceapă nicio taxă. Și chiar dacă este o taxă acolo, el nu intră atât de mare încât noi nu putem să ne permitem. Acțiuni promoționale, ceea ce spuneați voi, să faceți degustări sau prezentări directe a produsului vostru. Da? Deci gândiți cumva chestia asta, să o faceți într-un mod deosebit, să nu faceți ca toată lumea și atunci când o faceți, atunci la fel contează locul unde faceți persoana care face, ca persoana dată să dețină informația dată, ca persoana dată să arate corespunzător imaginii companiei voastre. Și cărțile de vizită. Cărțile de vizită, la fel, pentru că noi toți le avem, pentru că nimic nu... E un buget oarecum planificat și le tipărim o dată și atunci când suntem prezenți la un eveniment unde se face networking, ar fi bine să avem niște cărți de vizită, să facem schimb de cărți de vizită. E și asta o chestie cumva care rămâne undeva acolo, pentru că oricum omul când a luat carte de vizită s-a uitat. Aha, piese auto, ok. Și pe urmă o să treacă jumătate de ani și să-și amintească. Eu, de exemplu, am în birou o chestie unde păstrez toate cărțile de vizită. Și când îmi amintesc că cineva vreodată mi-a spus de un anumit domeniu sau de un anumit serviciu, zic undeva la mine este cineva, zic că scot toate cărțile de vizită și încep a căuta. Da. Și e o chestie cumva... Și nu, deci nu, s-ar putea ca omul dat nici să nu mai țină minte. Tu când suni și spui, bună ziua, eu sunt Olga care a făcut cunoștință, iată, la expoziția dată. Dumneavoastră mi-a spus că vă rezolvați orice întrebare și ține de, nu știu, piesa auto la mașina mea. Eu am nevoie de piesa auto. Și omul e atât de faptul că tu i-ai spus că vă cunoașteți și faptul că el deja simte cumva dator să te ajute și el îți facă cel mai bun preț. Asta mi s-a întâmplat, chiar am avut, făcusem cunoștință cu cineva care administra un service de aici de la noi. Și mi-am amintit că exact pentru mașina mea, că erau luat, sunt niște dealeri noi care au intrat, au luat serviciul oficial la mașinilor date. Și eu am amintit că eu am cunoscut așa om, l-am sunat pe colegul meu și am zis că te rog în baza de date era un om care era de la serviciu și dacă nu trebuie numărul de telefon. Și l-am sunat și am zis, iată, dacă vă amintiți de asta, ați participat la un training și iată, noi am făcut cunoștință și mi-ați spus că... Și el zice, da, ничего себе у вас память. Adică el nici nu s-a așteptat că s-ar putea cineva vreodată să sune, dar lui, omul a fost foarte plăcut și el a fost foarte
cumva deschis și foarte entuziasmat să mă ajut. Și, da, конечно, приезжайте, давайте, завтра утром, deci dată, la prima oră, fără rând, fără nimic. Și asta, deci efortul a fost pur și simplu, ne-am amintit și am sunat colegul meu și el mi-a dat numărul de telefon. Atât. Deci nu vă costă nimic, dar în schimb impactul e foarte mare și cu rezultat. Iată, cam asta am putut să vă spunem noi astăzi. Sper că v-a fost interesant. Sunt sigură, după ochii noștri și după... și dacă vreți să ne mai spuneți ceva, cu mare drag. Sau dacă aveți careva idei de careva teme care ați vrea să le atingem la workshop-uri viitoare, noi suntem deschiși și ne-ați sugera și nouă ceva. N-am vorbit despre prețurile acum, de exemplu, la lucrurile astea din oraș. Despre prețuri? Da. Pot să vă spun care sunt prețurile momentan, deci prețurile sunt foarte diferite. În mediu e vreo 300 de euro pe lună, un billboard, din ăsta 3-6 mare. Vreo 70 de euro city box-ul este care despre margine de drum jos, care e așa, am uitat ce dimensiunea. Cam așa, panourile astea mari care le vedeți deasupra la poduri sau ceva, ele sunt la 500 de euro. Dar prețurile sunt foarte diferite, până la mână, doi, voi puteți să negociați cu agenții de date parteneriate. Deci voi să le oferiți o foaie de o diplomă mare, ei să vă ofere un billboard în oraș pentru o lună. Deci, parteneriate se fac, ei toți absolut sunt foarte deschiși la chestii de gen parteneriate, pentru că oricum bani se cheltuie pe vacanțe și pe bilete de avion, de exemplu. Doar 500 euro? Doar? De exemplu, la ce am fost o fată care lucrează la mine. Agenție mică de turism, ați observat, da? Nu, de ce spun asta? Pentru că am cunoscut o fată care lucrează în departamentul de marketing de parc și zicea că o reușit să negocieze la un super preț de 2000 de euro în an. Poate mai multe? Poate mai multe. Ei au din asta la ce din asta mare? Mare, da. El, dacă e dublu s-ar putea să fie mai mult. Dar dacă e ok și iarăși o parte, doar o parte costă 500 de euro. Da? Adică mergi doar spre Râșcanovca sau spre centru. Deci tu achiți o parte sau spre Râșcanovca sau spre centru. Dacă vrei două părți, respectiv e dublu. Dacă ei au luat deci deasupra acolo la cerc sunt două, 1 și 1 și pe parte 1 și 1. Deci asta da, e 2000 de euro. Dacă de toate patru părți. Și în ambele părți și ambele billboard. Atunci da. Dar 2000 de euro poate într-adevăr să mai multe, că nu are cum să fie. Noi n-am făcut publicitate, suntem pe billboard-uri, dar mașina prin oraș cât costă, Alex? 600 de euro dacă stai cu Da. și dacă se plasează, Da, deci billboard-ul ăsta mobil, mașina asta cu billboard, care merge prin oraș, costă 600 de euro dacă stai pe loc și dacă merge prin oraș, 900? Ceva de genul ăsta. Deci e destul de, dar e cu impact mult mai mare, de asta e și costă mai scump decât ăsta static, care nu merge după tine. Adică locul de parcare nu te interesezi. Zice, fiecare dată, dacă ce ai fost ce. Dar la noi atâția... Știi, eu am la o lecție de coaching care noi avem, am 6 reguli care se poate de încălcat. Știi de reguli spune? Regulile există ca să fie încălcate. Iată, asta e Moldova, asta e Chișinău, este cu metru la primărie sau nu contează unde. Deci tot se poate de înțeles. Asta e realitatea. Asta e realitatea. Eu văd că vă nu vreți acasă. Dacă mai aveți întrebări, eu o să aici să vă răspund cu mare drag. Mulțumim frumos. Și eu vă mulțumesc. Să aveți o seară frumoasă și noi chiar minunat. Cu tata și